În fața înțeleptului rege Solomon se prezintă doi oameni cu o dispută comercială. Reclamantul spune că a agreat cu pârâtul să-i închirieze un măgar pentru o zi ca acesta să-și transporte niște obiecte. Dar au agreat un preț de 5 galbeni pentru a închiria măgarul. În timpul zilei însă, pârâtul a făcut o pauză, fiindcă era o zi călduroasă și însorită, a făcut o pauză și s-a așezat la umbra măgarului, pentru care nu plătise. Și deci reclamantul cerea un galben în plus. Regele Solomon ascultă și îi dă dreptate. Desigur, ai dreptate. V-ați înțeles pentru ceva, a folosit mai mult, trebuie să plătească în plus. Dar, sare de dincolo pârâtul, măria ta, nu aveam cum să iau măgarul fără umbră. Dacă ar fi putut, mi l-ar fi dat fără umbră. Astfel, de moment ce vine în mod automat cu tot cu umbră, am considerat că este inclusă în preț, deci o pot folosi. Regele Solomon se gândește puțin și îi dă dreptate. Și tu ai dreptate. Cei doi se uită unul la altul puțin nedumeriți și un sfetnic de la curtea regelui vine și șoptește la ureche regelui. Măria ta, nu se poate ca în același timp și reclamantul și pârâtul să aibă dreptate. Regele Solomon face o pauză, se gândește, se întoarce către sfetnic și îi spune: și tu ai dreptate. În cercurile de investiții, că sunt forumuri, că sunt grupuri de social media, un subiect pe care nu se poate ajunge vreodată la o concluzie este cel al relevanței sau irelevanței dividendelor. Există două tabere care, precum în pilda anterioară, amândouă au perfectă dreptate. Pe de o parte, cei care susțin că dividendele sunt irelevante au mai multe argumente, din care două sunt foarte importante și absolut corecte. De-a lungul timpului, pe perioade îndelungate, strategiile care urmăresc fie dividend yield, fie dividend growth, nu supraperformează investiția într-un indice larg precum S&P-ul. În al doilea rând, și foarte important și super corect matematic, în clipa în care o acțiune a unei companii plătește un dividend, instantaneu prețul acțiunii se corectează cu dividendul respectiv. E și normal, cu o zi înainte și cu o zi după, compania respectivă, deci acțiunea, are exact aceeași valoare. Dacă înainte și după deține mai mult sau mai puțin cash, trebuie ca acest lucru să se reflecte într-un fel în prețul de înainte și de după. Dacă nu s-ar întâmpla această corecție, cineva ar primi un prânz gratuit. În partea cealaltă însă, cei care susțin că sunt foarte importante dividendele, au și ei dreptate în aceeași măsură. Respectiv, foarte important, existența dividendelor, unui flux constant de numerar de la investiție către investitor, este de natură să-ți dea o liniște psihologică, o rezistență la stres, nu neapărat o indiferență față de fluctuațiile pieței, dar cu siguranță îți permite să dormi mai liniștit atunci când piața fluctuează, când investițiile tale scad în valoare. Dar, mai mult de atât, în cazul investitorilor care se află deja la retirement, cei care nu mai vor să muncească sau nu mai pot să mai muncească și trăiesc din portofoliul de acțiuni, cel mai important risc probabil este sequence of returns risk. Un randament mediu de 10% pe 20 de ani poate fi obținut în foarte multe feluri. Ca o paranteză, țineți minte că randamentul investițiilor este medie geometrică, nu este medie aritmetică. Și așa cum știți, în cazul înmulțirii, scăderile au un efect negativ disproporționat față de creșteri. Cu alte cuvinte, dacă ești un investitor care este forțat să vândă acțiuni din portofoliu atunci când s-a retras și urmează câțiva ani, 2, 3, 5 ani în care piața scade, faptul că vinzi acțiuni în timp ce piața scade și marchezi pierderi este foarte detrimental pentru valoarea pe termen lung
și siguranța pe termen lung a portofoliului tău. Cu alte cuvinte, sequence of returns este poate cel mai important risc pe care îl ai atunci când ești retired. Asta înseamnă că investițiile care îți produc un flux constant de numerar, cum ar fi dividendele, sunt unele care te ajută să nu marchezi pierderi, să poți să continui să trăiești în retirement. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu peste 20 de ani de experiență, antreprenor și Ironman. Vom vorbi astăzi în următoarele câteva minute, despre detaliile care fac ca ambele puncte de vedere pe care le-am descris, aparent contrare, să fie de altfel corecte. Trebuie să ne deschidem mintea și să înțelegem care sunt criteriile, care sunt motivele pentru care fiecare dintre aceste tabere, aceste puncte de vedere sunt valide și să vedem care ni se aplică nouă. Apasă de rog like și subscribe și să ne apucăm de clip. Dacă întrebi pe un expert, un consultant financiar, un educator financiar, care este cea mai bună investiție, iar acesta îți dă un răspuns în loc să te întrebe care sunt criteriile tale de acceptanță, care sunt obiectivele tale, care este timpul, orizontul, time frame-ul pentru investiții, care este toleranța ta la stres. De obicei, întrebarea asta e formulată care e toleranța la risc, doar că ea se referă la volatilitate. Și așa cum am povestit de mai multe ori, volatilitatea nu înseamnă risc. Mai mult, poate ultima întrebare ar trebui să te întrebe ce capital ai, care sunt abilitățile tale de a continua să câștigi capital și cât de mari sunt pierderile pe care le poți absorbi fără probleme. Dacă cineva îți dă un răspuns la o întrebare care este o investiție bună, fără să te întrebe lucrurile astea înainte să-ți răspundă, ar trebui, poate nu neapărat să-l ignori, dar cu siguranță să scazi în lista de priorități acea sursă de informații. Această diferență între oameni, obiective, orizonturi de investiții, abilitatea de a rezista la stres și de a absorbi pierderile, sunt elementele care explică diferențele dintre cele două poziții privind dividendele. Cei care susțin că dividendele sunt irelevante au perfectă dreptate. În clipa în care un instrument financiar îți plătește un dividend, el trebuie să se corecteze automat, instantaneu, în ziua X-date, cu prețul acestuia trebuie să se corecteze cu valoarea dividendului. În mod deosebit, există pe multe piețe, inclusiv pe piața de la București, tendința ca această matematică să nu se respecte perfect. Și asta prezintă, deci, investitorii cu șansa unor arbitraje, unor speculații pe termen foarte scurt. Dacă deții deja o acțiune pe care dorești să continui să o păstrezi și te afli într-un mediu, într-un cont fără taxare, e foarte ușor ca și vrei să pariezi pe ce o să facă piața în mod greșit, în mod irațional, dacă se va corecta cu mai puțin decât valoarea dividendului sau dacă dimpotrivă se va corecta cu mai mult decât valoarea dividendului, ai în față, deci, două tipuri de tranzacții. Dacă tu crezi că se va corecta cu mai puțin decât valoarea dividendului, bazat pe experiența ta istorică, pe probabilități, vei mai cumpăra niște acțiuni pentru că vei primi înainte de data de X-date, pentru că vei primi și un dividend, iar scăderea va fi mai mică. În esență, ai o zonă de free lunch. Invers, dacă te temi sau te aștepți ca scăderea să fie mai mare decât dividendul, atunci ar trebui să vinzi înainte de X-date și să le cumperi înapoi. Țineți cont că aceste două strategii, care sună foarte inteligent în timp ce le auzi pe YouTube, când te apuci să le pui pe hârtie, în viața reală, suferă de problema aceea a fizicianului, academician, savant, care corespondează cu un prieten fermier, care fermier se plânge că găinile lui au o problemă. El are o problemă cu găinile lui. Și fiindcă fizicianul nostru este prieten și ține la omul acesta, își bate capul, se gândește o vreme îndelungată și vine cu o soluție. Și îl sună pe om să-i spună: uite, am găsit o soluție la problema ta, dar trebuie să ții cont că funcționează numai pentru găini sferice în vid. În realitate, în viața noastră de investitori, taxarea are niște efecte
care distorsionează randamentele pe care le putem avea. Fac o paranteză interesantă în zona aceasta. Foarte multe sfaturi de investiții pe care le vedem sunt cele americane și ei poate uneori spun folosește asta într-un tax-free account sau un tax advantage account. Noi, ca investitori români din România, nu avem astfel de conturi la dispoziție, deci nu ne interesează în niciun fel. În partea cealaltă, foarte mult investing advice pentru investitorii europeni susține ideea, caută ETF-uri cu acumulare. Pentru că atunci când ești investitor european, român, care are acces doar la a investi prin ETF-uri de tip UCITS, fiindcă asta e reglementarea europeană, iar acestea investesc în companii americane care plătesc dividende, există 2 ture de taxare pe dividendul acela până ajunge la tine. De aceea, soluția pe care producătorii de ETF-uri au adoptat-o și care este super rațională pentru investitorii români care investesc în ETF-uri UCITS este să caute ETF-uri cu acumulare. Pe de altă parte, am să povestesc într-un clip în curând de ce cred eu că această reglementare MiFID aduce mai degrabă sărăcie și are un efect net negativ, ca de altfel multe alte reglementări, atât americane cât și ale Uniunii Europene, care în general obțin sau generează de fapt rezultatul invers față de cel pe care și l-au propus, their stated objective. În cazul reglementării UCITS, face ca majoritatea covârșitoare a investitorilor europeni de retail să nu aibă acces la toate ETF-urile americane. Dacă însă fie te poți califica precum un investitor profesionist, fie dacă îmi ești suficient de prieten cât să îmi scrii pe WhatsApp, îți pot recomanda un broker care îți va permite accesul la ETF-uri americane, există un număr de avantaje extraordinare pe care le ai ca investitor român dintre toate tipurile de investitori din lume în a investi în produse financiare americane. Dintr-un motiv istoric fascinant, aberant statistic, România are unul dintre cele mai bune tratate de evitare a dublei impuneri cu Statele Unite ale Americii. Asta înseamnă că dacă ești investitor român cu rezidența în România, care tranzacționează instrumente financiare listate în America, fie că sunt companii care plătesc dividende, fie că sunt ETF-uri care plătesc dividende, regardless din ce își produc ele, veniturile pe care ți le transferă ție ca dividende, și ăsta e un lucru important la care revin imediat. Dacă ești investitor român care primește dividende de la instrumente financiare listate în America și ai un broker care ți-a permis să completezi declarația W8BEN și ți-a dat acces la aceste instrumente, beneficiezi, după părerea mea, de cea mai bună schemă de taxare posibilă. Atât dividendele cât și capital gains sunt taxate la sursă, withholding, cu 10%. Atât. După care ne uităm la codul fiscal românesc. Cred că e o ocazie bună să fac următoarea observație. Ce vorbesc eu aici nu este tax advice. Nu sunt consultant de taxe și dacă vei depune o declarație la ANAF în care nu vei plăti corect taxele pe care le datorezi și vei căuta să spui am văzut eu un YouTube în care spunea cineva într-un mod foarte inteligent că n-ar trebui să plătesc mai multe sau mai puține taxe, tot o să iei amendă. Care va să zică, înainte de a lua orice decizie financiară, caută împreună cu un consultant fiscal, poate contabilul tău, un avocat de taxe, un avocat de taxare internațională, să înțelegi exact consecințele diverselor investiții și fluxuri financiare pe care o să le ai. However, am 20 de ani de experiență ca investitor și am înțeles, am petrecut ceva timp studiind și m-am uitat pe interacția mea cu autoritățile fiscale pentru investiții. Care va să zic, România are un tratat foarte bun cu Statele Unite. Dacă găsești un broker sau te poți califica să investești în instrumente financiare americane, fie că sunt ETF-uri care îți permit să transformi alte feluri de venituri, cum ar fi dobânzile de la bonduri sau
primele de emisiune, din primele de emitere de opțiuni, dacă ai o strategie de tip covered call sau orice altă strategie de investiții care generează pentru ETF-ul respectiv sau pentru closed-end fund-ul respectiv venituri curente, aceștia o să le distribuie către investitor. Dacă tu ești un investitor român care are completată declarația W8BEN, brokerul îți reține pentru America 10% și pe capital gains și pe dividende. De aceea, pentru noi, ca investitori români în această situație, numai dacă ne aflăm în această situație, dezbaterea cu taxarea diferită pe capital gains sau pe dividende este nerelevantă. Dacă vă întrebați însă apoi cum o să se întâmple în România, faptul că îți păstrează America 10%, primești un credit fiscal, dar apoi trebuie să depui declarația la ANAF. Nu vreau deloc să tratez aceste situații. Astăzi, cele două, când vorbesc și fac acest clip, cred, impresia mea este că cele două surse de venit s-ar taxa la fel, cu 16%. Dar, mult mai important este faptul că în România codul fiscal se schimbă de zeci, sute, mii de ori, pe măsură ce câte un politician are senzația că a înțeles ceva, că a aflat ceva și trebuie să rezolve printr-o lege. Deci, mi-aduc aminte cum într-o zi, când eram director financiar, era 6 ianuarie al unui an și am intrat pe site-ul ANAF ca să verific ceva în codul fiscal. Pe 6 ianuarie existau deja 12 modificări ale codului fiscal românesc în anul respectiv, care va să zică: ne uităm la lucrurile care stau pe loc, cum ar fi tratatul de evitare, și nu ne putem face planuri de acum pentru 20-30 de ani de viață bazate pe codul fiscal românesc. Vedem la fiecare moment în care avem de încasat venituri care e situația pe care putem să o optimizăm sau dacă merită. Aduc aminte de o idee, un citat al lui Warren Buffett, care spune că n-a cunoscut pe nimeni care să refuze 1 miliard de euro doar pentru că taxarea era 39% în loc de 29%. La fel și la noi. Poate că este 10, poate că este 3, poate că este 16. Sigur că sunt diferențe semnificative între 3 și 13, între 6 și 16, dar pe de altă parte, mai important este să avem ce să fie taxat. Întorcându-ne la dividende, la utilitatea lor, chiar dacă niciuna din strategiile de investiții care urmează, fie dividend yield, fie dividend growth, nu supraperformează S&P-ul pe termen lung în mod constant, consecvent, asta nu înseamnă că aceste strategii nu sunt utile. Și explic de ce. Una este când ești tânăr, care are un orizont de investiții de 30-40 de ani și care are ca obiectiv principal sau poate unic ar trebui să fie acumularea agresivă, accelerată de capital, economisești tot ce poți sau chiar mai mult de atâta și investești tot ce poți în indici broad market, care deci îți oferă cea mai mare speranță, cea mai mare așteptare de creștere accelerată pe termen lung. Și alta este când ai 50 de ani, 70 de ani, ai făcut un exit dintr-o companie, mai multe, ai acumulat ani de zile un capital financiar semnificativ pe care nu-ți dorești, nici nu crezi neapărat că poți să o iei de la zero sau de la jumătate în a-l reproduce. Și este important pentru tine să ai o viață liniștită, banii tăi să muncească pentru tine și să ai investiții pasive, să ai venituri, faimoasele venituri pasive. În cazul acesta, ești liniștit să sacrifici o parte din upside pentru a primi venituri constante. Cu atât mai mult, cum povesteam mai devreme, sequence of returns risk este un risc mult mai important pentru tine astăzi decât volatilitatea pe care o putea avea S&P-ul sau MSCI All Countries World Index când aveai 20 de ani și aveai în față 30-40 de ani de acumulare de capital. Care va să zică, acest tip de investitor mai degrabă are motive foarte bune să caute instrumente care plătesc dividende constante și eventual mari. Există multe strategii de la care te aștepți ca activul net să rămână relativ constant. Spre exemplu, ETF-urile de bonduri. Cât timp nu fluctuează semnificativ dobânzile de referință, activul net va rămâne relativ constant. Aceste ETF-uri încasează cuponul de la obligațiunile emise de emitenții din portofoliu și ți-l plătesc ție ca dividend.
te aștepți ca activul net să fie relativ, să se evolueze relativ lateral, iar tu să primești în continuu venituri din această investiție, sacrificând upside-ul, evident. Dacă te afli în această situație, este mult mai important pentru tine să poți dormi liniștit faptul că ai minus 20, minus 40% într-un an în portofoliu și nu ai niciun motiv, nu ești în niciun caz forțat să vinzi acțiuni în timpul acela pentru a-ți finanța viața curentă, ba dimpotrivă, dacă cumva se întâmplă ca în timpul acela fie să fi mai avut cash, fie dividendele pe care aceste investiții ți le produc să îți permită să mai cumperi instrumente generatoare de venituri la prețuri mici, vei reuși să îți crești semnificativ un indicator care se numește yield on cost și care este de fapt adevăratul randament care contează la investițiile de tip fixed income. Chiar și dacă sunt dividende de la companii, le poți trata și ar trebui să le tratezi în cazul ăsta ca fixed income. În următorul episod am să povestesc mai pe larg despre conceptul acesta de yield on cost și de ce este el relevant. Aș vrea să închid această dezbatere cu viziunea antreprenorială, viziunea managerială, din punctul de vedere al companiei, pentru ca investitorii în companii care plătesc dividende să aibă o viziune completă. Faptul că prețul acțiunilor unei companii se corectează teoretic, matematic, cu valoarea dividendului în ziua ex-date, când cumperi acțiunile fără dreptul la dividende, combinat cu aceea că instrumentele de tip ETF-uri de dividende care urmăresc strategii de dividende nu bat pe termen lung S&P-ul, face pe mulți investitori să considere că, în mod automat, by default, pentru orice companie, oricând, este un lucru rău să plătească dividende sau cel puțin sau cel mult neutru. Ei bine, când ne mutăm de la mulți la 1, când ne mutăm de la macro la micro, deciziile nu mai funcționează așa. Nu mai este rațional acest mod de a privi lucrurile. Când ne uităm la o singură companie în care suntem proprietari, acționari, testul relevant pentru acea companie este dacă profiturile pe care aceasta le generează pot fi folosite în cadrul business-ului pentru a extinde această companie și a crește valoarea ei mai rapid decât restul pieței. Atunci când eu ca investitor aș putea să primesc un dividend sau să-l las în companie, iar compania nu poate să crească mai mult din orice motiv, nu contează, dezbatem imediat, nu poate să crească mai mult decât crește restul pieței, atunci eu ca investitor sunt favorizat dacă primesc acel dividend, pentru că fiind, din punctul meu de vedere, randamentul mediu al pieței este costul de oportunitate. Astfel, e foarte posibil ca, după o perioadă lungă de creștere, după niște ani buni, nu contează din ce motive, poate că modelul nu poate fi scalabil peste un anumit prag, poate că compania respectivă e deja lider de piață, poate că celelalte piețe în care ar putea să se extindă nu sunt la fel de profitabile. Nu este dat de la Dumnezeu faptul că o companie poate să investească în continuu, pe termen lung, în cadrul business-ului, banii produși de afacere, cash flow liber, free cash flow pe care aceasta îl produce, mai profitabil decât oricine altcineva. De aceea este foarte adesea relevant pentru companii să plătească dividende, să plătească surplusul de capital pe care îl generează în fiecare an. Dacă ne gândim la companiile nelistate, antreprenorii, acționarii, investitorii au ca singură sursă de a profita, de a extrage valoare din afacerea respectivă, dividendele anuale. Foarte rar companiile nelistate, companiile închise se tranzacționează, se vând. Faci un exit odată, poate după 10, 15, 20, 30 de ani. Deci deși sunt windfall-uri importante, nu contează la calcul, spre deosebire de acțiune listate pe care poți intra și ieși întotdeauna. Care va să zică, dacă ești un antreprenor, dacă ești un investitor într-o companie nelistată, tu te aștepți rezonabil să primești o parte mare din profit în fiecare an sub formă de dividende. Facem o paranteză scurtă. Ce este acela un dividend?
Dividendul este o distribuție de capital, o distribuție de cash din societate către acționari care nu are ca efect schimbarea procentelor de deținere ale acționarilor. Faptul că în cazul american, nu în cazul român, în cazul român, guvernul se chinuie și publică zeci și sute de pagini de când să nu plătești, dacă să fie mai greu, să fie mai complicat, să te gândești, da dividende, da capital, da împrumuturi. La fiecare nouă iterație cineva vine cu o idee să facă lucrurile mai complicate. Dacă ne uităm însă la piața de capital americană, consiliile de administrație decid dividendele și ele se plătesc automat către investitori. Dividendul fiind partea aceea de cash outflow care ajunge la toți investitorii fără a le schimba procentele. Chiar dacă o parte este considerat return on capital din diverse motive contabile sau actual dividend, o parte din profiturile curente sau păstrate din anii anteriori, e nerelevant. Diferența ai putea să primești ca investitor răscumpărări în care compania distribuie cash către unii sau către toți investitorii, dar este foarte probabil ca această operațiune să schimbe procentele de deținere. Este foarte rațional pentru unele companii să facă răscumpărări în loc să plătească dividende, în special în cazul companiilor listate. Respectiv, dacă ai o înțelegere, o certitudine, o probabilitate mare de a avea dreptate cu afirmația astăzi compania noastră este subevaluată, e relevant să aloci cât mai mult cash către a răscumpăra o parte din acționari, ai da afară din companie, pentru că cei care rămân în companie primesc, deci, cumpără un portofel care are înăuntru $100 cu mai puțin de $100. Ăsta este momentul când e relevant și corect să faci răscumpărări ca și companie. În sens invers, întrebarea când să reinvestești banii și versus când să-i plătești, să-i scoți din companie ca răscumpărări sau ca dividende, are și asta un răspuns pe care ne l-a dat Warren Buffett într-un mod super rațional și ușor de urmărit. Te uiți pe perioade de 3, 4, 5 ani de zile, astfel încât să ai timp să vezi rezultatele investițiilor în cadrul business-ului. Pe aceste perioade de 5 ani de zile, urmărești dacă profiturile pe care compania le-a păstrat, deci banii pe care nu i-a distribuit, au permis companiei să crească, valoarea companiei, valoarea de piață a companiei, să crească mai mult decât, în primul rând, decât banii păstrați și, ideal, mai mult decât restul pieței. Cu alte cuvinte, vezi care este randamentul banilor păstrați în business. Dacă acesta e mai mare de 1 la 1 cu dolarii pe care îi păstrezi, e rațional să ții banii în companie, pentru că ei se mulțesc mai mult înăuntru decât ar putea acționarul rezonabil să-i plaseze în afară. În schimb, dacă acest raport intră sub 1, e normal să începi să faci răscumpărări sau să plătești dividende, cash-ul pe care îl poți produce ca și companie, să-l dai afară, nu să-l mai păstrezi pentru creștere. Sigur că da, treaba asta se face în limitele în care se asigură supraviețuirea companiei. Plătim datoriile la stat, plătim datoriile la furnizori și continuăm să rulăm afacerea pe care o avem, astfel încât să putem produce în continuare cash flow. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu 20 de ani, peste 20 de ani de experiență ca investitor pe piețe internaționale, antreprenor cu 19 ani de experiență ca antreprenor, timp în care am fondat una din puținele companii din lume care a înregistrat 17 ani de creștere neîntreruptă, de la 0 la afaceri de 400 de milioane de lei, de 9 cifre, cum spun americanii, timp în care am schimbat fața pieței de capital românească. În plus, sunt triatlet, am terminat 10 curse pe distanța de full Ironman, din care 3 campionate mondiale, 15 pe distanța de half. Vorbesc despre investiții, despre antreprenorat, despre alocarea rațională a capitalului, responsabilitatea individuală pentru bunăstarea proprie și cum să ne poziționăm în piața de capital sau în mediul antreprenoral pentru a ne crește bunăstarea într-un mod rațional. Dacă ți-a plăcut acest clip, moneda pe care eu o apreciez este share și like, fiindcă YouTube, în mod deosebit, apreciază foarte mult acțiunile tale de a
răspândi, de a share-ui, a împărtăși acest conținut cu alții care ar putea să beneficieze de pe urma lui. Aș sugera să apeși și butonul de subscribe, fiindcă în următoarele săptămâni urmează câteva clipuri foarte interesante care expandează temele pe care le-am vorbit în acesta.